Ștefan și astăzi o să facem top speed-ul la mini-moto de 50 de centimetri cubi. Mi-am instalat aici, mi-am pus în telefonul aici cu top speed-ul și hai să-i dăm bice. Așa, să vedem cam cât prinde, adică cam cât a prins. 39 după cum vedeți aici. Haideți să învingem recordul. Ești nebun? 45 de km la oră. Astăzi vreau să fac 50. 50 vreau. Auzi, motocicletă? Dacă nu dai 50, îți rup spinarea. Așa. Și 47 de kilometri la oră, o tură și gata. Cam 50, cam așa. Tot 47, nu-i nimic. Gata pe astăzi. Bine, hai pa băieți, pa!